Sofia se dă cu bicicleta. Tu, haide, bagă viteză. Cum așa? Bagă viteză, bagă viteză. Come on. Haide. Așa, așa. Haide, haide. Hai. Hai. Te iubește tati. Te iubește tati. Ok, turn around și du-te acolo în jos. Ok. Să văd cât de repede poți să te duci. Whee! Bagă viteză, bagă viteză. I'm looking. Wow! Turn around. Dar întoarce cu ghidonul, nu știi. Mana, blăstămatule. Alright, let me see you. Oopsie. Cool ride. It is a cool ride. Here up the hill. Up the hill. Yeah. Nice te văd. Tu, mâță, ce vrei? There was tree. Da? Ce-o făcut iară? But do it. S-o bătut iară? Yeah, look at it. Look at him. Tot e bătut. Doesn't it good? Da. Cum e blăstămat? Da, get some more. E blăstămat. S-a bătut cu somebody, da. Cuvite. Cu veverițele? Oh, blăstămatul de mană. Au vrut să-ți ia baba înapoi. Să ia baba de la veverițe. Oh, Cred că. what's that? Maybe. What's that car? That car? The neighbors. No, not. They're not? No, bine. Te iubește tati. Bye.